Bună seara, sunt Alexandra Petrița, vă invit la știrile Gorj TV, iată care sunt cele mai importante subiecte ale ediției. Cei doi polițiști locali reținuți ieri pentru 24 de ore, deoarece ar fi agresat un taximetrist, au fost trimiși în judecată pentru purtare abuzivă, fals intelectual și uz de fals. Gheorghe Păsărin, primarul liberal al comunei Bâlteni, este primul edil din Gorj care se declară alături de Călin Popescu-Tăriceanu. Și jucătorul Luiz Darbi și-a prelungit contractul cu formația gorjeană de basket Energia Târgu Jiu. Cei doi polițiști locali reținuți ieri pentru 24 de ore, deoarece ar fi agresat un taximetrist, au fost trimiși în judecată pentru purtare abuzivă, fals intelectual și uz de fals. Conform procurorilor, Cristi Statie și Dumitru Joița sunt acuzați că au falsificat un document de intervenție în forță. Cristi Statie și Dumitru Joița sunt acuzați că, pentru a da o tentă de aparentă legalitate faptelor lor, ar fi obținut o dispoziție scrisă care le permitea să acționeze în forță. De ce spuneți că a fost imobilizare? Ce aveți făcut? Poate sunteți nevinovat. Ați falsificat documente? Ați acționat corect? Da. Ce spuneți de imagine de pe camere? Dar ce ați încercat să faceți? Mai puțin, vă rog. Are 6 zile de îngrijire. Credeți că s-a lovit singur? Cei doi polițiști locali au negat că l-ar fi lovit pe taximetrist și au susținut mereu că au fost nevoiți să îl imobilizeze pentru că acesta ar fi refuzat să se legitimeze. În plus, taximetristul a fost și amendat cu 500 de lei pentru tulburarea ordinii publice. Nu cunoaștem despre ce anume și ce a constatat procurorul. Ce vă pot spune este vorba despre un raport de folosire al forței care se atașează la raportul de activitate la ieșirea din serviciu. Exact cum am spus, în momentul în care se întocmește raportul de activitate, atunci se întocmește și raportul de folosire a forței. Ce s-a întâmplat după primirea judecată? Eu zic mai întâi să așteptăm să se pronunțe instanța și apoi o să luăm măsurile legale. 5 tineri care au lăsat 2 comune fără cablu telefonic au fost reținuți de polițiștii gorjeni. Cercetările oamenilor legii au dovedit că ei au furat peste 450 de metri de cablu din localitățile Bălănești și Schela. Inițial, cei 5 tineri au fost reținuți pentru 24 de ore. Polițiștii din cadrul poliției orașului Bumbești-Jiu au identificat 5 tineri cu vârste cuprinse între 19 și 25 de ani din comuna Logrești, bănuiți de comiterea mai multor furturi de cablu telefonic comise în perioada mai-iunie 2014 de pe raza comunelor Bălănești și Schela. În baza probatului administrat, polițiștii au reținut pentru 24 de ore pe bază de ordonanță 4 din cei 5 tineri, unul fiind deja în stare de arest preventiv într-o altă cauză similară. În cursul acestei zile, tinerii au fost prezentați parchetului de pe lângă judecătoria Târgu Jiu cu propunere de arestare preventivă sub aspectul săvârșirii infracțiunii de furt calificat. Rând pe rând, tinerii au fost prezentați parchetului de pe lângă judecătoria Târgu Jiu cu propunere de arestare preventivă. Ai comis fapta? Trebuia să dai bacul? Nu. Îți pare rău? Ce-ați făcut cu banii? Trebuia să dai bacul? Te-ai ajutat? Acesta nu este un caz singular. În urmă cu doar câteva zile, alți tineri au fost arestați pentru o infracțiune similară. Ministrul delegat pentru IMM-uri, mediul de afaceri și turism, Florin Nicolae Jianu, a lansat la Târgu Jiu programul Clusterele din Turism, Dezvoltare Sustenabilă a Identității Locale. La eveniment au participat reprezentanții administrației județene, dar și reprezentanții ai mediului de afaceri din industria turismului din toată regiunea Oltenia. Toți factorii implicați în dezvoltarea turistică a unei zone au aflat cât de important este să își unească forțele pentru a atrage cât mai mulți turiști. Dacă este să ne raportăm doar la județul Gorj, poate zona cu cel mai mare potențial turistic este Rânca. Din acest motiv, la întâlnirea cu ministrul Florin Jianu au fost prezenți foarte mulți patroni de pensiuni din Rânca. Evenimentul este organizat de Departamentul pentru Întreprinderi Mici și Mijlocii, Mediu de Afaceri și Turism, la inițiativa ministrului delegat pentru Întreprinderi Mici și Mijlocii, Mediu de Afaceri și Turism, Florin Nicolae Jianu.
Noi am lansat la București în urmă cu două săptămâni într-o conferință națională un concept de clustere în turism și văd că Gorjul și gorjenii sunt primii care realizează o asociație de promovare care se numește și foarte frumos Acasă la Brâncuș. Aceste tipuri de asocieri, clusterele în turism sunt extrem de importante la nivel global. Organizația Mondială a Turismului a salutat inițiativa națională și inițiativele locale pe care le avem în țară. Noi o să mergem prin toată țara să constituim astfel de asociații, pentru că, practic, dacă mediul public cu mediul privat se așează la aceeași masă și își dezvoltă proiecte comune, produse de marketing, atrag fonduri europene, cred că succesul este garantat. La eveniment au participat și mai mulți primari din Gorj care administrează localități cu potențial turistic. După cum știți, orașul Târgu Jiu a primit trofeul Mărul de Aur. După cum știți, în 2015 ansamblul de la Târgu Jiu va fi înscris pe lista UNESCO și nu mai vorbesc de celelalte realizări din punct de vedere al amenajării peisagistice, încât toți turiștii care vin la Târgu Jiu să fie încântați de orașul nostru și de modul cum se prezintă operele lui Constantin Brâncuș. Dar ca să valorificăm așa cum ne dorim cu toții potențialul pe care îl avem, este normal că și la nivel de județ, turismul trebuie să fie bine organizat și bine pus la punct. Programul are ca obiectiv inițierea de consultări între principalii actori din sectorul public și privat în vederea construirii de clustere locale care să susțină dezvoltarea sustenabilă a turismului în România. Patronii de pensiuni au fost auziți de autorități după protestul din urmă cu două zile, când și-au manifestat nemulțumirea față de faptul că Transalpina a rămas închisă. Reprezentanții Companiei Naționale de Drumuri și Autostrăzi din România vin cu prima reacție. Ei au anunțat că vor marca cele mai periculoase zone de pe Transalpina. Transalpina rămâne în continuare închisă, iar cei care vor alege să tranziteze cea mai înaltă șosea din România o vor face pe propriul risc. Pentru că această situație a stârnit nemulțumirea celor care și-au făcut cabane în zona Râncaiei, organizând chiar un protest, reprezentanții CNADNR au apelat la un compromis. Cele mai periculoase zone vor fi marcate. Anunțul a fost făcut de ministrul delegat pentru întreprinderi mici și mijlocii, mediul de afaceri și turism, Florin Nicolae Jianu. Ne preocupă, bineînțeles, siguranța rutieră, dar în aceeași măsură ne preocupă și proprietarii de pensiuni și oamenii care desfășoară activități de turism în zonă. În acest sens, CNADNR o să trimită o echipă să marcheze acele zone. Până la Rânca se circulă fără niciun fel de restricție. Dincolo de Rânca, drumul este declarat închis. Subliniez acest lucru, că oricine vrea să circulă pe propria răspundere. Dar am putut să obținem acest lucru ca domnul director să meargă acolo să marcheze aceste zone. Proprietarii de pensiuni din zona Rânca spun că se confruntă cu mai multe probleme, dar nu sunt băgați în seamă de autorități. Nu avem o problemă serioasă, avem mai multe probleme serioase, dar nu ne-a ascultat nimeni. Principala problemă, într-adevăr, este Transalpina. Avem un document, protestul nostru de la Rânca, care a fost și televizat, cu pomenirea și cu celelalte situații create. Avem un protest, îl mânăm, nu știu dacă noi trebuie să reținem atenția tuturor de aici. În afară de aceasta, avem și mici probleme care, cu un proiect aprobat din 2011 pentru domeniile schiabile și telegondolă. Circulația pe Transalpina este închisă pentru că firma care s-a apucat de modernizarea șoselei a intrat în insolvență după arestarea patronului societății Nelu Iordache. CNADNR a încercat să rezilieze contractul, însă nu s-a putut, astfel că drumul nu aparține companiei. Lucrările sunt terminate în proporție de 70%. Gheorghe Păsărin, primarul liberal al comunei Bâlteni, este primul edil din Gorj care se declară alături de Călin Popescu-Tăriceanu. Acesta a și participat ieri la București alături de deputatul Ion Cupă și Radu Angheloiu. Călin Popescu-Tăriceanu a anunțat ieri că a început demersurile pentru fondarea Partidului Liberal Reformator și că va candida la președinția României. Deputatul Ion Cupă a participat ieri la București la anunțul făcut de Călin Popescu-Tăriceanu și spune că el, ca și alți parlamentari, a venit la această formațiune nu pentru funcții, ci din convingere. E
ieri am fost și eu prezent acolo, a fost și domnul Radu Angheloiu de la Gorj, a fost și domnul primar Păsărin de la Bălteni, la lansarea candidaturii domnului Tăricianu și punerea bazelor noului partid, care se numește Partidul Liberal Reformator. Și în perioada următoare ne vom ocupa mai mult. Va fi un grup de inițiativă, la fel ca și la București, printre care și eu și domnul Radu Angheloiu, mai mulți. Primarul din Bălteni, Gheorghe Păsărin, crede în ideea de liberalism. Susțin ideea domnului Călin Popescu-Tăricianu și cred că este o idee foarte bună pentru a continua idealurile liberale și pentru a nu pierde, să spunem, a nu se pierde liberalismul din România. Este o idee foarte bună pentru că deja, după cum bine știm, PNL-ul se dezintegrează în PDL și invers, cred că nu au decât de pierdut în fața electoratului privind această fuziune a PNL-ului cu PDL-ul. Iar noi, liberalii și liberalii adevărați, până la urmă trebuie să continuăm ideile liberale, trebuie să promovăm inițiativa privată, trebuie să încurajăm întreprinzătorii și dreptul de proprietate pentru care liberalii au luptat atâta timp. Ion Cupă spune că în perioada următoare se va stabili și conducerea partidului, iar în teritoriu va fi mult de muncă. Va fi un grup de inițiativă, la fel pe modelul de la București, care se va ocupa până la congres, congres care va avea loc la sfârșitul acestei luni, și atunci se va stabili o conducere interimară a partidului care se va ocupa de absolut toată viața politică a partidului. Sunt și nume importante, sunt și simpli membri, am fost contactat și eu și domnul Radu Angheloiu și mai mulți. Am fost printre primii care am venit lângă domnul Tăricianu. Și nu pentru funcții, care ar fi funcții? Am venit pentru a munci. Înființarea unui nou partid înseamnă muncă, nici de cum funcție. Va fi o perioadă destul de complicată, grea. Salvamontiștii Gorj desfășoară activități specifice sezonului. În această perioadă anului se pune accent pe verificarea și realizarea marcajelor montane, acolo unde este cazul. Discutăm despre acest subiect cu directorul Salvamont Gorj, Sabin Cornoiu. Bună seara, bine ați venit! Bună seara și mulțumim de invitație! Spuneți-mi, vă rog, în ce constau activitățile pe care le desfășurați în această perioadă? Am spus referitor la marcaje. Ce altceva mai este? Este normal ca după fiecare iarnă să vedem care e starea traseelor turistice, a marcajelor de pe acestea, pentru că în timpul iernii și chiar în trecerea anului datorită intemperiilor, acestea se distrug și vrem ca la fiecare început de sezon de vară turiștii să aibă cele mai bune marcaje, să se orienteze cu bine pe munte, să facă excursii plăcute și de ce nu noi să fim lipsiți de evenimente. Îmbucurător este faptul că de la an la an traseele arată din ce în ce mai bine. Noi am reușit o acțiune foarte mare în urmă cu 6-7 ani prin care am marcat aceste trasee, dar constatăm că stâlpii sunt din ce în ce mai puțin numeroși, stâlpii care dispar, pentru că trebuie să recunoaștem, sunt oameni care ne fură și stâlpii de pe munte. Semnele le facem cu o vopsea calitativ foarte bună care să reziste în timp. Pe anumite sectoare facem chiar cu vopsea fosforescentă sau reflectorizantă, deci totul ca să fie condiții cât mai bune pentru turiști să identifice aceste semne și, bineînțeles, să vadă intrările în trasee. Trasee care sunt marcate cu săgeți indicatoare, la intrări cu toate indicațiile care se pot da despre acel traseu, greutăți în timp de parcurgere și așa mai departe. Îmbucurător pentru noi este că nu avem probleme din acest sens. Pot să spun că în ultimii 3 ani de zile nu am mai avut turiști rătăciți pe munte. E vorba de turiști care respectă traseele montane. Singurele probleme cu persoane rătăcite pe munte a fost cu cei care merg să caute fructe de pădure sau să caute comori și așa mai departe, pentru că încă avem și probleme de acest gen. Spuneți-mi, vă rog, ce le recomandați turiștilor? În primul rând să își pregătească foarte bine excursia la munte și aș vrea să încep cu starea vremii, pentru că este un an atipic, iată că suntem aproape la jumătatea verii și vremea este încă instabilă. Dacă nu plouă puternic, bate vântul foarte puternic și dacă am văzut acele vânturi puternice la nivelul orașului, vreau să vă spun că la 2000-2500 de metri în vârful muntelui chiar au fost distrugătoare aceste vânturi și atunci e bine ca turiștii să nu fie prinși în zona înaltă de creastă.
Dacă vremea se menține instabilă sau prognozele meteo sunt nu arată cea mai bună vreme în perioada următoare, le recomandăm să facă excursii scurte de câteva ore către zona înaltă și de unde să se poată retrage cât mai repede din această zonă în caz de schimbare bruscă a vremii, apoi să stabilească foarte bine itinerarul, să-și aleagă grupul cu grijă, să aibă un echipament adecvat traseului ales și vremii și perioadei în care ne aflăm în acest moment și dacă se poate să-și anunțe traseul și către echipele de salvare montană, pentru că aceste echipe nu fac decât altceva decât să intervină mult mai ușor dacă au informații corecte despre traseul pe care îl urma grupul, să vadă unde putem interveni, în ce sectoare și așa mai departe. Noi credem că în acest moment avem capacitatea necesară de a oferi cele mai bune informații. Informațiile sunt total dezinteresate, nu există taxe percepute pentru acest lucru, totul este gratuit și totul este făcut pentru a promova și a menține în Munții Gorjului un turist cât mai civilizat și plin de siguranță pentru turiști. Se anunță un weekend călduros, care ar fi traseele pe care dumneavoastră le recomandați turiștilor? În clipa de față sunt deschise toate traseele turistice pedestre din Munții Gorjului, începând din Valea Cernei cu Masivul Godeanu, Masivul Vulcan și Masivul Parâng, deci toate traseele sunt deschise, inclusiv traseele de creastă. Deci cei care vor să meargă în excursie la munte să meargă liniștiți. Noi avertizăm pe cei care merg în zona de vest a județului, deci din stânga Jiului până în Valea Cernei. Este o zonă deosebit de frumoasă, dar umiditatea din ultimul timp a făcut ca vegetația să fie foarte mare. Să fie atenți la zonele cu grohotiși, pentru că sunt foarte mulți șerpi în această perioadă, nu neapărat vipere, dar am văzut că pământul fiind umed și vegetația fiind foarte mare, acești șerpi au migrat către zonele de stâncă sau către zonele de potecă și trebuie să fie atenți pe unde calcă. De săptămâna viitoare o să începem o campanie pe internet, pe toate mijloacele mass media posibile, în care o să prezentăm cele mai simple metode de a rezolva în prima fază mușcătura de șarpe și o să prezentăm acele seringi de absorbit veninul, foarte bune și pentru mușcăturile de insecte, precum și acele pense de scos căpușele. Pentru că, iarăși, vegetația foarte mare, trecerea animalelor favorizează acestea și deja noi ne-am întâlnit cu câțiva șerpi în sezonul ăsta, deja am văzut și primii oameni cu căpușe și am zis că e bine să lucrăm și în acest domeniu, să informăm cât mai bine oamenii și să evităm aceste neplăceri care pot fi mai mici sau mai mari pe perioada unei excursii la munte. Să sperăm că nu vom avea parte de aceste neplăceri. Vă mulțumesc pentru aceste precizări. Oricând, cu plăcere și vă așteptăm și pe dumneavoastră la munte și pe toți telespectatorii dumneavoastră. Mulțumesc încă o dată. Mergem mai departe. Ziua Crucii Roșii Române a fost marcată și la Târgu Jiu. Filiala Gorj a Societății Naționale de Cruce Roșie din România a organizat o acțiune pentru gorjeni. Ei au avut ocazia să-și măsoare glicemia și tensiunea arterială. Detalii după o scurtă pauză. La ultima probă scrisă de bacalaureate 2014 în județul Gorj, încă un candidat a fost eliminat din examen după ce a fost surprins de profesorii supraveghetori încercând să copieze. Acesta se alătură seriei de 5 candidați eliminați de la probele anterioare și nu mai pot participa la următoarele două sesiuni de bacalaureat. Candidații la bacalaureat au susținut astăzi ultima probă scrisă, testul final fiind susținut la fizică, chimie, biologie sau informatică, de către elevii care au absolvit un liceu cu profil real și la geografie, filozofie, logică, economie, psihologie sau sociologie, de către cei de la profilul umanist. Cei mai mulți dintre elevii din Gorj au ales să susțină examenul la geografie, biologie și fizică și de această dată un elev a încercat să copieze. El a fost surprins de profesorii supraveghetori. Este vorba despre un elev de la Colegiul Ion Mincu din Târgu Jiu. Au fost astăzi înscriși 4.085 de candidați, prezenți au fost 3.826, am avut absenți 159. Spun că astăzi încă nu s-a terminat până această oră examenul, pentru că s-au susținut examene la 11 discipline, deci este mult mai greu din punct de vedere tehnic organizarea examenului de astăzi. Pot să vă spun că cei mai mulți candidați sunt la biologie, în jur de 2000 de candidați, la geografie 1200, la fizică aproape 400. La nivelul județului Gorj, un număr de 4085 de candidați s-au înscris la proba opțională, însă la examen 3826 s-au prezentat. Mă întreb, la ce ai dat bacul? La geografie. Cum au fost subiectele? Au fost ușoare. Mai ușor decât la celelalte probe? Da. Ce ai aplicat? Păi, prima dată ne-a dat despre Europa, după aia harta României și
subiectul al treilea cu grafice. Și ai făcut tot? Mă aștept la 7-8, nu chiar tot. S-a părut destul de ușor, am dat la informatică și s-a părut ușor. Ce notă sper să iei? Sper să iau 10. Subiectul a fost mai ușor decât la celelalte probe? Mai ușor decât la română, dar mai greu decât la matematică, după părerea mea. Și lecțiile au fost foarte ușoare, accesibile, chiar ne-am descurcat. Pe 7 iulie se afișează rezultatele și în aceea zi se pot depune și contestațiile. Rezultatele finale vor fi făcute publice în data de 11 iulie. Ziua Crucii Roșii Române a fost marcată și la Târgu Jiu. Filiala Gorj a Societății Naționale de Cruce Roșie din România a organizat o acțiune ce a constat în măsurarea glicemiei și a tensiunii arteriale celor care au ajuns în centrul orașului. La acțiune s-au implicat medici, asistenți medicali, elevi ai școlii post-liceale și voluntari ai Crucii Roșii Române, filiala Gorj. Tot astăzi s-au făcut demonstrații de prim ajutor, astfel încât populația să înțeleagă și să fie pregătită să acorde un prim ajutor persoanelor care au nevoie de acesta. După cum se vede, în fiecare an am stabilit să facem acțiuni, după cum se vede, măsurarea valorii tensiunii arteriale, a glicemiei, nu în ultimul rând și demonstrații de lecții de prim ajutor. Iar săptămâna ce urmează, dacă veți filma și pe masă, sunt pliante cu banca de alimente, vom distribui 250 de pachete cu alimente. Fiecare pachet are în jur de 10 kg, valoarea lui între 50-60 de lei a pachetului. Și vrem să ducem tradiția Crucii Roșii mai departe, adică tot ce înseamnă parte de prim ajutor și tot cât putem pe parte de ajutor umanitar. Gorjenii s-au bucurat de această acțiune. Pensionarii au declarat că astfel de inițiative sunt binevenite pentru că lipsa banilor îi împiedică să își țină sănătatea sub control. Sunt binevenite astfel de acțiuni? Da, ar fi bine că mai de fază chiar să ai de controle pe căldurile aici, așa, ar fi bine. Nici mii cu tensiuni, mai chiar că oamenii, poate cu bani, după nu prea sunt. V-ați luat și pensiunea? Nu, acum. Acum trebuie să vedem cum iese și asta. Cât aveți glicemia? Glicemia 113 și tensiunea 11. Sunt bine venite astfel de acțiuni? Fără doar și pot. Cât de des vă măsurați glicemia și tensiunea? Cel puțin o dată la 3 luni. Și acum, dacă am prins ocazia gratuită aici în centru, veți să ne. Societatea de Cruce Roșie din România s-a înființat și a primit recunoașterea Comitetului Internațional al Crucii Roșii la 4 iulie 1876, la 2 ani după aderarea țării noastre la prima convenție de la Geneva. Comuna Bărbătești are cea mai mare pondere a șomajului dintre localitățile județului Gorj. Comuna ocupă locul fruntaș, având ponderea de 10,36%. Pe locul următor se situează Bolboș cu o pondere de 9,26% și Berlești cu 9,11%. Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Gorj organizează în această perioadă întâlniri cu șomerii chiar în localitățile de domiciliu. Astfel de întâlniri au loc pentru a ajuta pe oameni să-și găsească un loc de muncă. Ca și pondere, deci calculăm ponderea șomerilor în populația stabilă, avem ca și localitate cu cea mai mare pondere 10,36% la Bărbătești, apoi e urmată de Bolboș 9,26% și Berlești 9,11%. Noi ne deplasăm, am făcut un grafic de deplasare în anul 2014, ne-am deplasat deja la o parte din localitățile cu ponderea cea mai mare. Urmează, conform graficului, în lunile următoare să ne deplasăm la Bălănești, la Berlești și vedem ce localități mai urmează. Informăm pe cei care nu au un loc de muncă despre locurile de muncă. La nivelul județului sunt înregistrați 9.885 de șomeri. Anul în care s-au înregistrat cei mai mulți șomeri în Gorj a fost 1.999 cu o rată de 14%. Procentul era echivalentul unui număr de peste 25.000 de șomeri. În județul Gorj, la ora actuală, sunt înregistrați 9.885 de șomeri. Avem o rată a șomajului de 6,84%. Ne situăm pe locul 9 la nivel național, referitor la rata șomajului. În
cursul ultimilor ani, rata șomajului a scăzut. Cel mai mult am avut în 1999, când a fost 14% și au fost 25.307 șomeri. Pe locul 2 ar fi 13,2% în 1998 și în 2000 a fost 12,9%. De regulă, întâlnirile cu șomerii vor fi organizate la sediul primăriei sau la Căminul Cultural. Reprezentanții AJUFM le aduc la cunoștință șomerilor locurile de muncă disponibile, fiind organizate și cursuri de recalificare chiar în localitatea de domiciliu. Directorul Direcției Județene de Tineret și Sport, Gorj Horațiu Gorun, spune că își va onora anul acesta promisiunea făcută de Leonardo Roftei de a achiziționa un ring de box la Târgu Jiu. Ringul existent este foarte vechi și chiar era necesară achiziționarea unuia nou pentru ca sportivii din Gorj să se poată pregăti așa cum trebuie. Horațiu Gorun a făcut anunțul în premieră în cadrul emisiunii Agenda Locală de la Gorj TV. Am o veste, deocamdată e așa, o pot spune în premieră la noastră, o să ne onorăm promisiunea care am făcut-o lui Leonardo Roftei, da? Președinte Federației Române de Box, și o să încercăm achiziționarea unui ring anul acesta, pentru că e cunoscut faptul că ringul nostru care îl avem are și el o vârstă și e nevoie de încă unul pentru pregătirea acestor sportivi. Horațiu Gorun spune că boxul gorjean are o tradiție la concursurile naționale, iar sportivii merită cele mai bune condiții. Venim în felul acesta și în susținerea, dacă vreți, acel parteneriat încheiat între gentleman agreement, de fapt, între mine din partea direcției, Mihai Prunariu, la vremea respectivă, din partea clubului Pandurii, domnul primar Florin Căciumaru și Leonardo Roftei, să susținem boxul. Iată, domnul primar și-a ținut cuvântul, sala este deja funcțională, iar noi am reușit să aducem acest ring în Gorj. Reprezentanții Școlii Populare de Artă, Palatului Copiilor, dar și Primăriei Târgu Jiu au organizat aseară în centrul municipiului un spectacol caritabil, în cadrul căruia s-au donat jucării. Foarte mulți părinți au venit însoțiți de micuți pentru a aduce jucării celor care nu își permit o mică bucurie. Un gest frumos din partea multor târgujeni aseară, care au adus jucării pentru micuții care au o situație financiară nu tocmai bună și nu au nici măcar o păpușă sau o mașinuță. Se pare un lucru foarte frumos și să sperăm că la copii o să le placă. În rest, nu știu nimeni. Astfel de acțiuni, da, nu? Da. Sunt binevenite, acolo sunt copii care n-au nici nu va ieși de aici mascota de la clubul acum Energia. Dacă lasă jucăria, să vedem dacă... Hai, mascotă! Ieni Gârbaciu, purtătorul de cuvânt al Școlii Populare de Artă din Târgu Jiu, spune că această acțiune poate ar trebui repetată, deoarece jucăriile strânse chiar pot aduce un zâmbet celor care nu l-au. Este o idee a unor tineri din Târgu Jiu, tineri întreprinzători, care ne-au solicitat ajutorul și sprijinul. Le le-am dat pentru un caz nobil, zic eu, pentru a ajuta copiii sărmani din Târgu Jiu și din județul Gorj să adunăm o jucărie, o hăinuță și apoi la final să mergem și să le ducem celor care au nevoie de ele. Va fi un spectacol în această seară aici, văd că vremea ne-a lăsat, să sperăm că o să ne lase în continuare. Este vorba de o piesă de teatru de păpuși a trupei de teatru Pinocchio, va fi Litoa Band, vor mai fi câteva surprize, clown, cei care desenează copii în față, va fi o sărbătoare așa pentru cei mici. O fetiță a adus aseară doar o minge, dar spune că pe viitor va aduce și câteva jucării din pluș. Am venit să-i dau jucării pentru copii care nu au. Pentru copii care nu au. Câți ani ai tu? 5 ani sau 4? Și ce dai copiilor? O minciucă? Da? Alte jucării vrei să mai dai, da? Ce jucării? Animăluțe. Cei care au adus jucării au putut și să participe la activitățile organizate. Ce faceți acolo? Pitați un băiețel? Da, fac un mic mătănel. Da? Cam ce vor copiii să-i desenați? În general, pisicuțe și foarte mulți fluturași și steluțe vor în față. Da. Foarte încântați după ce pleacă de aici. Așa se pare. Pe fetiță, ce o desenați, ce o pictați? Ce vrea. Ce vrei?
Mihaela Galenski și Cristina Ploscariu expun la galeriile municipale de artă din Târgu Jiu tablouri reprezentative pentru arta plastică contemporană românescă până pe data de 17 iulie. Artistele sunt membre stagiare ale filialei Târgu Jiu a Uniunii Artiștilor Plastici din România. Tablourile celor două artiste din expoziția Over the Through Line au o tehnică mixtă pe carton. Expoziția se numește Over the True Line, este o expoziție de grafică în care expun eu, Cristina Ploscariu, împreună cu colega mea, Mihaela Galenski. Mie mi-aparțin lucrările mari. Tehnica mixtă este pe hârtie, sau, mă rog, carton. În față puteți să vedeți tehnică mixtă, iar așa pe carton un pic mai rigid, un carton mucava, pe care este maruflată o hârtie de calitate profesională. Imediat în stânga, la intrare, sunt două lucrări realizate pe material de radiografie. Radiografiile unor oameni cu probleme grave. Simbolistica este diversă și atinge toate domeniile de la mitologia nordică la cele religioase. Simbolistica acestor lucrări este cât se poate de variată. Aici în stânga avem o cosmogonie, dar se poate numi și un copac cosmic inspirat din mitologia nordică, însă poate să aparțină oricărei mitologii, incluzând-o pe cea creștină, mitologia noastră, de care aparține și religia noastră ortodoxă. Este încărcată de simboluri religioase. În continuare vă invit să urmăriți alte știri pe scurt. În județul Gorj, peste 200 de tineri absolvenți de liceu și-au depus dosarele la Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă. Tinerii primesc un ajutor de șomaj de 250 de lei pe o perioadă de 6 luni. Data limită până la care pot depune dosarele este 29 iulie. 10 de afaceriști gorjeni s-au ales luna trecută cu amenzi de peste 85.000 de lei din partea comisarilor de la Protecția Consumatorului. Fiind sezon estival, comisarii au luat la puricat firmele patronilor ce dețin ștranduri și piscine, hotelierii, dar și prestatorii altor servicii de agrement. Lista cu abatere a fost una destul de lungă, iar agenții economici au deplătit amenzi usturătoare. Cele 155 de controle derulate de Comisariatul Județean pentru Protecția Consumatorului în luna iunie au vizat în special calitatea serviciilor de cazare turistică, prestarea serviciilor în cadrul ștrandurilor, dar și comercializarea de ape minerale, suplimente alimentare sau activitatea caselor de amanet din județ. Numai puțin de 85 de operatori economici s-au ales cu sancțiuni, iar 53 dintre ei au deplătit amenzi în valoare de peste 86.000 de lei. Reprezentanții Centrului Județean al Agenției de Plăți și Intervenții în Agricultură Gorj au efectuat ultimele plăți pentru cererile depuse în cadrul campaniei 2013 în conturile beneficiarilor, intrând astfel suma de peste 300.000 de lei. Centrul Județean al Agenției de Plăți și Intervenție pentru Agricultură informează că s-au efectuat plățile în conturile beneficiarilor în valoare de peste 75.000 de euro din Fondul European de Garantare pentru Agricultură. Potrivit directorului APIA Gorj, Constantin Negrea, banii respectivi reprezintă ultimele două plăți și sunt destinați sectorului de agricultură ecologică și măsurilor de piață, respectiv ajutorului comunitar pentru furnizarea laptelui în școli în primul semestru al anului 2013-2014. A sosit momentul știrilor din sport. Colega mea Diana a pregătit noi informații. Bună seara, Diana, ce noutăți ai? Bună seara, Alexandra, și bun găsit la sport. Americanul Darby a decis să rămână la Târgu Jiu. Detalii după generic. Este oficial, Luis Darby rămâne la Târgu Jiu. Clubul gorjean a anunțat că americanul a semnat o nouă înțelegere cu Energia și va evolua pentru al șaselea sezon în orașul Brâncuș. Darby este unul dintre cei mai spectaculoși basketbaliști din Liga Națională, bifând 4 prezențe consecutive la All-Star Game și devenind idolul tinerilor basketbaliști din Târgu Jiu.
Louis Darby este unul dintre oamenii de bază ai energiei și a decis să prelungească înțelegerea cu Energia Târgu Jiu, astfel că într-o stagiune ce se anunță destul de dificilă pentru gruparea gorjeană, americanul va îmbrăca tricoul Energiei pentru al șaselea sezon. Deținătoarea Cupei României va lupta pe trei fronturi, Cupa României, Liga Națională de Basket Masculin și Euro Challenge, și se află la prima experiență europeană. Louis Darby va pune umărul alături de restul jucătorului lui Antonis Constantinides la realizarea unei evoluții bune în sezonul nou. Darby este unul dintre cei mai spectaculoși basketbaliști ai Energiei. El a participat la ultimele patru ediții ale All-Star Game. Anul acesta, americanul a primit titlul de MVP la gala All-Star Game la Cluj-Napoca. Darby a pus umărul serios la reușita echipei din Sud să câștige a 8-a ediție a galei basketului românesc. La Sibiu 2011, americanul Energie a făcut spectacol și a câștigat concursul de slam dunk. Lui s-a participat și la All-Star Game Timișoara în 2012 și la Craiova în 2013. În acest moment, Energie are contracte semnate cu următorii jucători: Jordan Watson, Vasile Ștefan, Cătălin Vlaicu, Daniel Tudosă, Tal Carpeles, Baris Actaș, Nemanja Milo și Vic Luis Darby, și este așteptată oficializarea continuării colaborării cu Porter Trupp. Tehnicianul Pandurilor, Petre Grigoraș, se declară mulțumit de lotul pe care îl are la dispoziție în acest moment. Acesta a ținut să sublinieze că un obiectiv oficial va fi stabilit atunci când lotul va fi definitivat. Orice antrenor își dorește 22 de jucători de valoare ca Messi, dar trebuie să lucrăm cu ce avem la dispoziție, spune Grigoraș. Pandurii au efectuat transferuri pe bandă rulantă după încheierea sezonului competițional 2013-2014, dar oficialii nu se grăbesc încă să tranșeze un obiectiv pentru următoarea stagiune a Ligii 1. Tehnicianul foștilor vicecampioni, Petre Grigoraș, spune că un obiectiv oficial va fi stabilit după definitivarea lotului. Orice antrenor care își dorește 22 de jucători super valoroși, dacă se poate, ca James Rodriguez, Messi și așa mai departe, dar trebuie să ne adaptăm și să lucrăm cu ce avem la dispoziție. S-au făcut eforturi, s-au adus câțiva jucători, dacă va mai fi nevoie vor veni. Deocamdată nu intru în panică, sunt mulțumit de condițiile pe care le-am, de lotul pe care l-am, și dacă va fi nevoie vom mai aduce 2-3 jucători. Facem așa, în așa fel încât să ne clasăm în prima treime a clasamentului. Asta este un obiect momentan, dar oficial vom stabili obiectivul după ce vom avea definitivat și lotul pentru ce vrea campionatul. Și împreună cu cei din conducere vom stabili într-adevăr obiectivul realist. Viitorul sezon al Ligii 1 se anunță unul foarte dificil. 6 echipe vor merge în eșalonul secund la finalul următorului sezon competițional al Ligii 1. Grigoraș nu vrea să ia în discuție evitarea retrogradării ca obiectiv pentru noua stagiune de campionat. Un loc de cupă europeană ar fi prea îndrăzneț? Orice e posibil, orice e posibil, nu pot discuta acum. V-am spus că trebuie să stabilim lotul și să definitivăm lotul complet pentru ce vrea campionatul și atunci, în funcție de ce avem la dispoziție, o să stabilim și un obiectiv. Normal că nu se pune în discuție să punem obiectiv evitarea retrogradării, sub nicio formă. De ce nu? Să încercăm și un obiectiv mai îndrăzneț. Dar deocamdată nimic oficial. Momentan, Pandurii au anunțat oficial transferurile foștilor internaționali de tineret Silviu Pană și Mihai Roman. Fostul stelist Mihai Răduț, mijlocașul elvețian Ghezim Salai, dar și prelungirea contractului brazilianului Elton da Silva. Regina atletismului a anunțat că se va retrage din viața sportivă. Marea campioană a Gorjului, Constantina Dițe, va veni în România pe 5 octombrie la Maratonul Internațional București în calitate de ambasador al acestei curse. Atleta care a cucerit Everestul are 44 de ani și un palmares impresionant după ce a obținut numeroase medalii internaționale, printre care și aurul la Jocurile Olimpice în proba de maraton. Marea atletă a Gorjului este stabilită de 12 ani în Statele Unite ale Americii, dar a ales să facă acest anunț în România, țara sa natală. Constantina Diță se va retrage din viața sportivă pe 5 octombrie cu ocazia maratonului internațional organizat în capitală. Ea va fi prezentă la maraton, dar nu va participa la cursă, ci va veni în calitate de ambasador al acestei competiții. Constantina Diță este deținătoare a recordurilor naționale la probele de 20 de kilometri alergare pe șosea, semi-maraton și maraton. Mi-am dorit mult să îmi fac retragerea în România, deși am avut solicitări din Statele Unite ale Americii. România este țara pe care o iubesc și pe care am reprezentat-o cu mândrie și mă bucur că pot să fac asta în cadrul celui mai important concurs de maraton din țară. Îi doresc fiecărui om să trăiască măcar o dată bucuria de a termina învingător un maraton. Este un sentiment de nedescris, a spus Constantina Diță în cadrul unei conferințe de presă. Sportiva gorjeană a cucerit numeroase medalii internaționale, printre care și aurul la Jocurile Olimpice de la Beijing în proba de
maraton. Constantina a câștigat și titlul mondial la semi-maraton în 2005. Constantina Diță s-a născut în localitatea gorjeană Turburea. Primarul localității Ion Bârcă spune că regretă retragerea acesteia din lumea sportului și recunoaște amprenta pe care a lăsat-o campioana în atletismul mondial. Într-adevăr, această retragere a lui Constantina Diță lasă așa cât de cât un gust amar vis-a-vis de o singură situație, gândindu-ne că a fost un mesager, dar ea rămâne un mesager al României, un ambasador al României. Titlurile de campioană mondială, acestea spun ceva și eu cred că rămâne un simbol al României și rămâne în memoria tuturor oamenilor cine este Constantina Diță, iar eu mă mândresc pentru că este din comuna Turburea și pentru noi rămâne un om de valoare. Succesul Constantinei a fost o surpriză pentru toată lumea. Să câștigi maratonul la Jocurile Olimpice e ca și cum ai cuceri Everestul, dar să bifeze această performanță la 38 de ani și să ai grijă de un copil de 13 ani înseamnă să fie un adevărat fenomen. Constantina Diță provine dintr-o familie modestă din Turburea, mărturisește și primarul Ion Bârcă. O cunosc foarte bine pentru că am copilărit cu ea chiar în perioada comunistă, când ne duceam și încărcam remorcile după tractoare cu balot de paie. O cunosc extraordinar de bine, provine și ea tot din, cum provin și eu, tot dintr-o familie săracă și datorită muncii a ajuns unde a ajuns. Bravo ei! Campioana olimpică de la Jocurile Olimpice de la Beijing, Constantina Diță, deține în prezent recordurile naționale la probele de 20 de kilometri alergare pe șosea, semi-maraton și maraton. Acestea au fost informațiile din sport. Jurnalul Gorj TV continuă alături de Alexandra Petrița. Mulțumim, Diana. Vreme frumoasă în weekend. Detalii în rubrica Meteo. Pe final vă invit să ne înveselim, banda de alergat poate deveni o atracție și pentru pisici, iată! Încheiem jurnalul de știri, o seară frumoasă vă doresc și un weekend minunat!